Cine live? Băga mea. Mafia, vine iar. Cu 100 de kg să vă facă de... Da. Ce faci, dragă? Bine sănătoasă? Larisa, mă refer. Bine, tu ce faci, Larisa? Ia să auzim, ce faci? Mâncăm carne de mușchi. În America. What the fuck? Plictisat, așa-i? Hai noroc, hai noroc. Hai noroc, hai noroc. Hai noroc și la mai mare să trăiască cel mai tare. Oh, da, Larisa, da, cum să nu? Îți dau cum ați draghi, ce să... Doamne ferește, e mâncat, de nu-i bani. La bani scârcești oricine. În America sunt. Unde ești? În Columbia. Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos. Dar nu știu cine. Mulțumesc, Ovidiu. Și tu la fel acolo, frate. Să ai poftă. Și tot ce-ți dorești. Prea bun mânca asta. Să lească șeful meu care a făcut-o. Să-i dea sănătate la toată familia. Băi, ce faceți? Prea șmecher mâncarea asta. Gagică mea la mine întâiam. Nu văd bine în primul rând. Nu știu, mă vedeți bine? Salut, măi, Cosmini, salut. Oho, uitam fratele nostru. PUBG, PUBG. Yeah. Nu știu cum să spun, băiatul. Mi-a băgat șeful azi bani în PUBG. Mi-am deschis toate rangurile, frate, mă doare fix în... Scuzați de expresia. Nu știu cine ești, Ovidiu, abar n-am. Pula mea, eu văd prea de aici, de acolo nu văd nimica. Deci sunt la profilul tău să te văd mai bine. Așa nu văd nimica. Salut și baftă. Yeah. Ia mă, ce-ți mai e? Da. Deci... am jucat până acum PUBG. Am rupt tot pe acolo. Mai stau puțin. Pe bază. Vezi, rusul. Oh, se ridică premierea. Salut, domnul Alex King. Domnul Alex King, ce faci, domnul? Te-ai băgat și tu bandrați în joc? Tu-ți gâtul, băiatii.
Zici, șoareci. Ca să schide la de jos, știi? Deci zici că mai bagi 1 milion mâine. Fain. Pe tine. Mi-a deschis șapul, mă rog de șapul meu azi, mi-a băgat cardul lui, știi? Da. E parfum, băiețaș, deci e parfum. Mă, șep, mă doare în pulă. Bat pula negea, să-i dau la mui. Dă-l băga mea și puna rasa lui, că mă disperă. Nu mai vorbi de țigan la borât, că închid like-ul. Nu strica seara, te rog frumos. Ăla e un gay infect. Când ajung în România, e mut fața la spate. Asta că ajung eu în România cât de curând. În secret. O să pișe pe mine. Ei, să pișe față în față, spună, nu pe mesaje. Ajung eu acasă. Cât de curând. Nimeni nu știe când vin. Nimeni. Cine să-mi ceară mie bani? Mereu, stai așa, eu stau mare, cine să-mi ceară mie bani? Ei, bun, Alex. Cine e bun e Alex ăsta, Doamne? Eu nu știu câți bani mai am pe joc, dar n-am folosit bani din joc. I-am lăsat pe faleză. Nu, adică am țin banii ca să-mi deschid rangul celălalt. Sezonul 8, sezonul 9, pardon. E belea, sezonul 9 e belea cu aia. Și ce faci de tine? Ți-o dat skin la mașina aia cu capul, cu copertă, mi-a dat skin pe mașină de capotabil, mui, știi? E bun, și așa. Nu mai bag niciun ban să ai nici domnul să așa de plus bag bani în jocuri. Trebuie să ai minte. E frumos jocul, n-am spune, e penal jocul. Ai, rusul, că ți sunt pe cameră imediat, trească familia și gagicuța aia ta frumoasă, Doamne, Doamne. Ciprian Rusu. Îți dai seama când sezonul bagi 5 milioane. Ai sponsori, cu care gay? Cine te iubește așa de mult? Să trăiască domnul Ionuț? Ionuț, am o rugăminte la tine. Dă și mie la privat ce pastile ei. Să mă fac și eu așa ca tine. Că știu că le ai pe toate. Ia zi-le. Dă și mie pastile alea. Să le văd și eu pastile alea faine. Ca le ai. Gagică mea la mine în DM. Face numai după ce îmi vrei. Să iască de un bucătar care mi-a făcut mâncarea. Am un bucătar aici. Nu știu dacă a intrat, că mi-a arătat că a intrat, dar n-am. Trăiască mătușa din Italia. Poate îți face și mie o sponsorizare. Iată că... Numai pastile, băi. Dar tu nu iei pastile, zi și mie. Cum te-ai făcut în halul ăsta? Dita-i moșul. Dita-i taurul. Ionuț.
Mă scuzați că mă scobesc. De ziua ta și faci din cap. Dar când e ziua ta, Alex? Gagică mea la mine unde e? Face tot ce vrea, numai... Așa e mai luminat, mai frumos, mai... Voi ce mai faceți, ce mai spuneți? Rosu, te sun eu după live, jur. Și când a fost cel mai bun tovarăș, vezi cum am filmarea când dansai cu mine. Înțelegi tu? Rosu, cine e Rosu ăsta? Rosu și mai cum, că am uitat. Ia să-i văd cine e Rosu și mai cum. A, Ciprian, nu știu care e Ciprian Rosu. Ia, ce-o scris acolo, Ionuț? Vrei să... Da, da, Ionuț, da? Nu, frizează mie. Mă duc la sală. Mă duc la sală, băieți. Mă fac și eu în munte. Yeah, yeah, yeah. Motherfucker is here. Yeah. Ce mai ziceți? Bine sănătoși? Da, da. Să trăiți, să trăiți. Hai, nu-ți dă și mie tratamentul la privat, jur. Arăți prea bine, omule. Știu cum arăta și cum arăți acum, e de nescris. Eu sunt singur care te admir. Și te plac așa cum faci, mușchii, cum îi tratezi, cum îi faci, cum ai grijă de ei. O să ajungem și noi ca tinică de curând. Străiască Ionuț pe Facebook aici. Nu că îi spun așa, străiască, e băițar și parfum. Ca șeful meu așa, cum e el, așa și el. Darnic. Hai ce mă doare capul. Ferească, Dumnezeu. Gagică mei la mine, unde e? Hai, Alex, dacă vrei, mai acuși un PUBG. Lasă mesaj pe Messenger. Lasă-mi acolo mesaj și îi dăm Mortal Kombat. Omorăm pe toți. Am jucat cu niște băieți. Mi-am făcut puțin rangul. Mi-am făcut puțin. Oh, ce vorbește? Trebuie să fii deștept înainte să buști. Vine sezonul nou, ăla e criminal, ăla e penal, ăla... Fai, l-am văzut, e penal sezonul nou, e penal. Nu știu, mi-o dat și mie la 500 de râpâri. Am și eu, l-am pus la păstrare. Și o să-mi trimiți mie poză pe ecran să văd câți bani ai tu pe cont. Gabriel, salut. Salut, Gaban, salut. Gabriel, Gaban. De Victoria, băiatul. Asta vreau să spun. Să-mi și mie poză.
Văd eu câți bani ai tu în joc acolo. Tichezi să văd și eu care treaba acolo. Și nu mai râzi mine. De ce vorbești? Vorbesc de un joc foarte tare nuț, care joacă toată lumea aproape online. PUBG se cheamă jocul. E șmecher tare. Joacă mulți și din Dorohoi și din toate zonele. Și e fain. Până și șeful meu joacă jocul ăsta. E penal. E fain. Mulți joacă. E foarte fain. Și azi mi-a băgat șeful niște bani pe card la dânsul și am plătit banii ca să-mi schimb o chestie din joc, ca să am și o chestie din joc. Și de asta. Bogdan? Nu știu cine e Bogdan. Vorbesc băieții trei acolo. Nu cum îi vorbește? Ionuț? Ok, hai că-ți dau acum, boss. Bogdan Bombardierul. Eu nu știu când mai șanță. Notical. Ok, mersi mult. Hai, nu fi, te rog eu. Mersi mult. Vezi? Și tu spune-i mie de unde că... Îmi spune-i mie aceea când ne-am întâlnit noi. Nu! Eu sunt corect, eu nu iau nimic. Nimic. Da, da. Mergem până la moarte. Mergem pe burtă, cum e vorba aia. Să văd ce reclam faci tu, să văd ce reclamă faci tu mie. Oricum aia după ce nu am ce fac, oricum aia după ce nu altfel n-am. N-am ce să fac. În sensul că mai după tine ce-mi dai tu, știi? Translamentul ăla. Să-l saltăm și pe Ciprian Rosu și pe Augustin Rosu. Gata, am priceput să trăiți. Am priceput, Ionuț. Lasă-mă că-i bine la vârsta ta cum arăt să-mi bag pula. Taur să-mi bag pula, taur de legat. Las că e bun așa. Nu știu, parcă am o senzație să parcă vin să borăsc
ori îmi vine să-mi iau niște pastile de cap să mă doară capul, adică că mă doare prea tare capul. E și vremea să zic că ba mă doare, ba nu mă doare. De asta am uitat o leacă pe live, că mă plictisesc prea tare în casă. Făt un PUBG până la 1 noaptea, 5 dimineața. Oricum mâine sunt liber până la 4. Îi dau sistem turbo. De asta am mâncat acum ca să pot să joc bine seara asta. Să joc bine. Bine. Dar ce mă doare capul să bag până. Dar ce vorbi asta? Normal, ce cu tine nu ți. Dar nu ți-am mai zis și atunci când ne-am văzut? Ia o logic. Bombardeiro, partido por Angolo. Da, tem muito que falar com os Vamos agora. Imediat, vede. Stați așa un pic, că nu are treabă aici. Vezi că se stres. Spală farfuria, frumos. Nu știi ca la țăgan. Ce mai zis eu aici, că nu știu ce mai zis ea. Atât nu mai zis nimic. E bun. O să fac o baie. Când am făcut loc azi baie, stau un pic în duș, să revin o leacă la vene și la creier și după care intrăm pe joc, nu? Online, nu? Dar ce ai făcut, băbiță? Să vă ducă la Constanța. Vedeți că eu am vrut să vă spun ceva, dar nu mai vă spun. Să vă spun? Eu sunt ceva bun prieten cu Gheorghe Dică. Avea mi-aș pula rasa lui să bate. Adică nu a intrat șeful să comenteze, să cărăiască ceva, să gâr și ceară în căr. Mâncați, aș trăiască familia, de ce nu a intrat omulețul? Da. Ce să vă spun, în viață trebuie să fiți mafioți, nu lăsați-vă calci alții. Clar, atât pot să vă spun. Nu, deci vă spun în față, nu fiți proști, nu fiți sclavi la altă. Adică sclavi în sensul să, nu știu,
Sclav în sens nu că faci sau altceva treabă sau nu. Eu mă refer să nu fii sclav, adică să stai, să fii sclav la altul, să te bată, să te ocrotească, să nu știu ce. Aia e ceapă curată, frate. Nu vă convine, vă mutați la Crețu, la restaurant. În Nottingham. Yeah. Nu bea Fanta, nu bea Fanta, nu mai bea Fanta, ui. Auzit? Niciodată în viață. Că spar Fanta. Cam asta e. În cartier trebuie să fii tu, nu eu. Tu să morți, mă, de satan. Să vină un preot să sfințească în casă că zboară farfurii pe aici. Să trăiască bombarderul, eu nu-s bombarderul. Ce mai faceți, ce mai spuneți, să auzim și noi, totul e bine, pe acasă să mă aude. Ciprian Rusu, săracul Rusu. Băi, Cipriane, ce mai face? Las că noi vorbim la live, vorbim la privat, știi tu. Unde mai ești, Ciprian? Pe unde mai ești? Suceava, Brăscăuț, Rădăuț, Ploiești, Mijoara, Brașov, ești în afară. Am zis eu. Nu știu care e Ciprian. Eu și pe unul Ciprian Rusu. Rusu Ciprian. Rusu Augustin. Și cam atât. Nu știu care e Rusu. Să vină brunii Germania. Ce faci în Germania? Las că vorbim la privat. Nu mai da detalii aici. Eu sunt fan sfoitorul. Știți melodia e faină? Deci dacă ajung la 30 de persoane, vă arăt că telefonul stă în la fără să-i zic nimic. Ia să vedem. Am primit cecul de la bancă. Să vedem ce spune. 15 lei. 15 lei. O liră 50. Tot la abator muncești, cine, bunule? Oh, gata, știu cine. Ciprian abatoristul. Și cum e la abatorul, Ciprian? Eu nu știu, stai carne, da. Las că, ei, vorbim la privat, ce te să-mi dai mii detalii aici? Te sun imediat după ce fac bani. Mai stau puțin cu voi. Să văd ce mai face și dacă e ceva, știți voi, la privat ne înjurăm, ne scuipăm, ne amenințăm, ne omorâm, nu pe lac, că nu-s frumos. Vede poliția. Eu, de mic copil, mi-am dorit foarte mult să-mi iau stați că vă spun acum, o mașină. Dar nu o mașină oarecare, cum credeți voi. O mașină performantă care nu poți să mori niciodată cu ea. Nu poți să mori. Bor mașina. Da. De ce ori mi se vede așa? Nu știu cum mă văd ăștia pe live. Eu nu știu cum salvează live-ul aici în pizza, mami. Trebuie să vorbesc cu șoc unde să-mi iau o tabletă. Neapărat. Nu, deci neapărat. Am 120 sterlini
Să-mi iau o tabletă la 120 lei și are. Aici, Ciprian, aici au trecut ani ăștia. Uite, mai murit-o azi. Hepatită. O să închid live-ul că m-a sunat băiatul părintele și ne auzim mâine. Hai, v-am pat. Vorbesc cu Sebastian. M-a sunat băiatul părintele. Părintele Adam. Hai, pa, băieți.